Bună ziua, stimați telespectatori, sunt Delia Budurcă, vă aflați alături de mine, invitatul meu de astăzi și Cristian Ion la Chevalet, la emisiunea Portret la Nașu TV. O avem astăzi alături de noi în studio pe Raluca Moianu. Bună, Delia, mă bucur că suntem jurnalist, aici împreună. Realizator, moderator TV și radio, să zicem că poate mai mult de radio. Da, în 20 de ani de carieră am avut timp să fac destul de multe. Da, am început într-adevăr în radio și radio rămâne marea mea iubire. În timp ce, ca să explic puțin telespectatorilor noștri și ție, invitatul meu de astăzi, aș vrea să spun că astăzi ne aflăm în primul rând într-o zi deosebită, este Vinerea Mare, e o zi unică în an, o zi sfântă. Așa este. Și mă bucur că în această zi ești alături de noi, poate că în casele dumneavoastră e miros de cozonaci și ouă roșii și la televizor o avem, iată, pe emblema Iartă-mă. Da, sigur. După 16 sezoane, emisiunea asta practic cumva înseamnă foarte mult din viața mea și din cariera mea. Am avut șansa să lucrez cu Valeriu Lazarov, poate unul dintre cei mai mari producători români. Și, într-adevăr, iartă-mă e un cuvânt important, iar în perioada asta, practic, e parcă și mai cu greutate. E un moment din an în care încercăm să fim mai buni, să fim mai calzi, mai generoși, mai deschiși către iertare, da? Să ne acceptăm, să ne, cumva, analizăm greșelile și să ne împăcăm cu noi mai întâi, nu? Cred că așa e important, mai întâi să-ți faci curățenie în interior, să te împaci cu tine, să ai sufletul curat și să reușești și să ceri iertare și să ierți pe cei care ți-au greșit. Nu? Cam așa. Să zic că pe tine scrie emoție, te deranjează poate cumva această echivalență a Raluca Moianu, Iartă-mă, sau nu? Deloc. Nu. Potrivă. Iartă-mă a fost un brand foarte puternic și aș fi ipocrită să spun că mă deranjează. Nu are cum să mă deranjeze. Dar e interesant că foarte multă lume mă asociază cu moderatorul foarte calm, cumva dacă sunt veselă sau dansez sau ceva e în neregulă. Ești din schema în care... Exact. Dar eu sunt de felul meu un om vesel și... Dar sunt și calmă. E drept, sunt calmă și destul de așezată. Fiica unui diplomat, ai trăit o mare parte din viața ta în America de Sud, în America Latină. Ai și făcut la un moment dat o emisiune bazată pe muzică latino. Era și epoca respectivă. Da, era la mare căutare atunci latino. Văd că se întoarce cumva. Acum am tot auzit pe radio muzică latino și mi-am zis, ia uite, vezi cum moda revine. Într-adevăr, la sfârșitul anilor 90 am făcut o emisiune care se chema În arșița muzicii. Și a fost o emisiune tare dragă sufletului meu și știu că primeam o grămadă de mail-uri, de scrisori. Nu, era în fiecare joi seara, era la radio, era o emisiune de 2 ore împreună cu colegul meu Adrian Popescu, un arhitect care se îndrăgostise de radio și făcea emisiuni foarte frumoase. Și cumva căutam tot ce-i nou în materie de latino și știu că ne străduiam să ne iasă o emisiune foarte faină. Și la cât de mulți copii ne scriau și ce feedback aveam atunci de la ei, știu că a fost o emisiune grozavă și pentru noi și pentru ascultători. Ai început în radio, practic la Radio Contact, apoi ai fost la SOTI, ai avut colegi dintre moderatorii de astăzi sau prezentatorii unor programe am fost colegă de cu televiziune. Noi, practic, am început cam în același timp la SOTI, era televiziunea Ligii Studenților. Era un proiect care se desfășura pe programul 2 al televiziunii române. Erau anumite ore în care intra această televiziune și eram eu, Andreea Esca, Lucian Mândruță, Andreea Brecleanu, mare parte din cei de umleat cu noi, așa, care și-au început cariera acolo. Eu însă eram cumva detașată de la Radio Contact. Nu eram doar în proiectul de televiziune, pentru că eu, practic, în toți acești ani, făcând televiziune, nu m-am îndepărtat de radio. De ce? Pentru că acolo m-am simțit acasă, cumva. Radio pentru mine a însemnat întotdeauna acasă. Poate și
faptul că ai fost recunoscută ca o voce de aur a radioului, să reamintim telespectatorilor că ai primit microfonul de aur pentru cea mai bună voce feminină. Da, a fost pentru mine așa, m-a luat prin surprindere, că nu mă așteptam să fiu considerată una dintre cele mai bune voci de radio din România. Te considerai o voce? Da, mi se părea că, de fapt, eu mă jucam la început, eram studentă când m-am apucat de treaba asta și îmi dau seama că îi înțeleg foarte bine pe cei care sunt acum în generația asta, așa zis și millennials, pentru că ei vor să-și transforme hobby-urile, plăcerile în meserie. Practic, eu asta am făcut. Am început prin a mă juca de radio și mi-am făcut din asta o meserie. Cumva am construit o grămadă de proiecte. Pasul către televiziune a fost un pas firesc. Așa că înțeleg foarte bine generația asta a fiicei mele și a celor un pic mai mari ca ea, că vor să se simtă bine la muncă, vor program flexibil, vor să aibă timp pentru ei. Vor de toate. Vor de toate și mi se pare grozav că sunt așa. Mi se pare că există într-adevăr o șansă ca tineretul ăsta să facă într-adevăr ceea ce îi place. E foarte important să faci ce îți place. Uite, au trecut 23 de ani de când am început la Radio Contact. Și nu mi-am dat seama că a trecut timp. Probabil că dacă aș fi avut un job care m-ar fi solicitat și m-aș fi chinuit și aș fi așteptat să rup ușa de la birou și să, aoleu, iar îmi zice șeful, nu știu ce, dacă aș fi trăit așa, probabil că aș fi să, aoleu, am 23 de ani de muncă. Eu, în schimb, pot să-ți spun că am 23 de ani de când fac proiecte, care mai de care mai frumoase, care mai de care mai trăznite, în care, cum să spun, n-am niciodată siguranța zilei de mâine, pentru că știi că în media și în general în divertisment... Viața e foarte palpitantă. Nu știi cât ai emisiune, dacă ai emisiune, dacă nu se închide televiziunea, dacă nu... Dar povestești despre asta cu destul de multă detașare. Ai câștigat-o în timp, în sensul că vine un proiect, trece, pentru că nu sunt speriată. Omul pune suflet în general și când ți se ia un proiect sau se închide un robinet și se spune gata, sezonul următor, eu cred că trebuie să fim intri. realiști. Și dacă o emisiune merge foarte mult timp, să mulțumești lui Dumnezeu pentru că a mers mult timp. Dar să nu te gândești că, aoleo, ce fac mâine? Mâine o să fie un alt proiect, o să fie altceva. O să se deschide o altă ușă. Dacă ești bun și dacă ești pregătit, cauți altceva. Din perspectiva asta generală, din cadrul ăsta larg, să zic, care ar fi punctele de inflexiune care ți-au marcat destinul? 1, 2, nu știu, poate când Valeriu Lazarov te-a descoperit? Categoric, întâlnirea cu Valeriu Lazarov a fost una extraordinară. Cum de l-ai convins? M-am prezentat la casting, eu n-am făcut nimic deosebit. Bogdan Nicolescu, unul dintre actualii producători români de emisiuni foarte bine cotate în acest moment, așa, a fost discipolul lui Valeriu Lazarov și acum are o casă de producție și face niște emisiuni grozave. Bogdan era directorul de program al acestei emisiuni la momentul respectiv. Urma să înceapă acest nou proiect, Iartă-mă, era în anul 2000. Și mă văzuse la SOTI, pentru că eu le spun studenților mei... Să spunem că studenților tăi de la Școala de televiziune Tudor Vornicu. Eu le spun întotdeauna studenților mei, nu te va găsi vreun mare producător sub pat sau pe stradă. Dacă stai ascuns și dacă nu te duci la castinguri și dacă ți-e frică de tine și dacă ai emoțiile alea care te strâng de gât în loc să te ajute să progresezi, nu o să te găsească niciun producător, nu o să poți să fii pe ecran. M-a văzut la SOTI, spuneam, Bogdan Nicolescu, și m-a chemat la casting. Sigur că m-am dus cu neîncredere, pentru că aveam sentimentul, așa cum foarte mulți au sentimentul ăsta atunci când se duc la un job, la un interviu, că de fapt, știi cum, concursul se dă joi, dar postul e ocupat de marți. Da, deja și eu m-am dus tot cu gândul ăsta. Uite că viața mea a arătat că nu e chiar așa. Oricum, era clar că la domnul Lazarov lucrurile nu se întâmplau așa și dacă i-ar fi spus cineva ceva, probabil că tot așa cum a dorit dumnealui ar fi făcut. Și ce te-a pus să faci? În ce a constat proba? Ai citit un text? A fost un intro de emisiune. Mi-au cerut să vorbesc despre mine și mai apoi mi-au dat un caz.
m-au pus în fața unei situații ca din emisiune și ce întrebări îi pun subiectului, cum mă descurc, cumva o probă de jurnalism Totul a fost de interviu. spontan, practic. Exact, nu știam dinainte nimic, nu știam ce o să se întâmple și știu că m-am dus la castingul ăsta cu ochelari. Pentru că, deși purtam lentile de contact la vremea respectivă, știi cum e, la 20 de ani, zici, Doamne, trebuie neapărat să fiu cochetă, să arăt cât mai bine, să fiu cât mai frumușică, să dau cât mai bine la televizor. Sexy. Atunci m-am dus cu ochelari, am zis, Doamne, asta sunt eu, dacă mă plac oamenii ăștia bine, dacă nu, oricum e aranjat, deci n-are rost să mă mai deranjez. Și știu că mi-au spus ulterior că Lazarov ar fi zis fata blondă cu ochelari care e pe prima casetă. Te-a reținut după ochelari, practic. Da, și căuta de fapt, că și asta e, trebuie să ai norocul să te nimerești și să fii potrivit pentru ceea ce caută producătorul respectiv. Exact o figură ca a mea căuta și așa a fost să fie. Și apoi am învățat foarte multe de la dumnealui. Da. Cum te-a găsit raportul ăsta cu celebritatea? A venit peste tine, te-a lovit, te-a luat prin surprindere, te-a durut, practic? Poate când ai văzut... Nu, consultantul de la Endemol, celebra casă de producție olandeză, când a venit, înainte de a se lansa Iartă-mă, a venit să facă cu mine un training și mi-a tot explicat lucruri din emisiune, dar la un moment dat mi-a pus o întrebare și mi-a zis, știi că în 6 luni... emisiunea asta, formatul ăsta e un format grozav și în 6 luni nu o să mai fie aceeași și nu o să te mai poți duce la supermarket ca un om normal. Știu că n-am înțeles la început și am zis, ce vrea să spună omul ăsta, eu cum să nu mai fiu aceeași și de ce să nu mă mai pot duce la supermarket? E bine, vreau să-ți spun că nu e chiar așa. Dacă vrei să decolezi și să ți se pară că ești mai grozav decât ești, da, poți să decolezi, fiindcă ți se dă foarte multă atenție. Ce înseamnă să decolezi? Să te duci cu razna și să ți se pară că ești... Practic să pierzi simțul realității, a normalității. Cu lumea reală. Ceea ce e o aiureală și mai ales este un lucru foarte rău pentru tine, fiindcă în momentul în care, să spun, viața, ea nu poate să meargă, celebritatea și, în general, orice proiect profesional nu poate să meargă numai în sus. Asta e greu să înțelegem. E clar că în orice traiect, în orice drum profesional, în orice parcurs de acest tip, la un moment dat, el e descris de clopotul lui Gauss. E imposibil, ok, palierul poate fi, dar te duci la un moment dat în jos, n-ai cum. Nu ai cum. Oamenii se plictisesc de anumite proiecte, vor altceva, lumea se schimbă și atunci ce faci? Ai văzut că și la Hollywood sunt o grămadă de artiști care nu se mai regăsesc, au super succes și după aia încep băuturi, droguri și alte lucruri. Pentru că impact al celebrității care a venit peste un om, practic. Da, sigur că nu e la același nivel. La noi lucrurile nu sunt la același nivel, dar chiar și la nivelul nostru ăsta mititel de București, da, de România. Dacă vrei să o iei razna, poți să o iei razna. Dar nu-i cazul. La mine nu, eu n-am luat o razna niciodată. Sunt persoane, sunt figuri publice care, într-adevăr, au avut un contact dureros cu celebritatea și s-au resimțit da, dar e, cum să spun, e păcatul lor ăsta. Cumva e păcat de tine. În primul rând de tine. Trebuie să rămâi om. Și să știi de ce ai venit pe lumea asta. Tu, când mergi la supermarket, ce ți se întâmplă? Zice nimic, de obicei vânzătoarele sunt foarte drăguțe când te recunosc de la televizor. Așa, sau acum, de exemplu, mă mai întreabă, nu mai faceți emisiunea aia frumoasă. Astea care sunt mai numele, dar practic, astea care sunt mai tinere, așa, parcă m-au văzut, mă știu de undeva, dar nu mai știu de unde să mă ia. Sau mai e câte una care îmi zice, mama mea mă punea să mă uit când eram mic. E amuzant, dar ți-am zis, nu... Cred că trebuie gestionate cu mult calm toate lucrurile astea și să-ți dai seama că, de fapt, sunt doar niște proiecte și că ești un om obișnuit ca toți oamenii. Dintre toate proiectele pe care le-ai parcurs și în care ești implicată, acum care ți este, să zic, cel mai... unde este maxima ta energie? Toate îmi sunt dragi. Acum sunt foarte prinsă de proiectul Școlii de Televiziune Junior. Am început să lucrez și cu copii. Nu credeam că o să pot lucra și cu copii. Telespectatorilor noștri că ești
profesoară. Sunt profesoară, la școala de televiziune Tudor Vornicu, pentru adulți, să zicem. Și acum am intrat în povestea asta acum 6 ani. Am devenit profesor radiojurnalism și elemente de divertisment de televiziune. Și acum am început să mă ocup și de juniori. Sâmbătă, de la 11 la 2, am cursuri cu juniorii și sunt extraordinar de drăguți. Ne jucăm de televiziunea, ne jucăm... Bine, practic fiecare copil este o vedetă și părinții... Sunt grozavi, deci e o generație grozavă, e o generație care știe ce vrea, e o generație care înțelege și, cum să spun, sunt mult mai... sunt mai puțin emotivi, sunt mult mai siguri. E o plăcere să lucrez cu ei. Este o plăcere. Cum te uiți astăzi la telespectatorul român? Ce mai vrea el? Pentru că i-am dat, iartă-ne, s-a săturat de surprize, s-a săturat... Eu nu cred că se satură. Eu nu cred că oamenii se satură de emisiunile care sunt emoționante. Există alt motiv pentru care aceste televiziuni totuși ies de pe sticlă? Formatele de genul ăsta, gândește-te că ele au, în anumite formule, au durat foarte mulți ani, da? Și au fost reluate. Gândește-te că și la Dansez pentru tine a existat o componentă lacrimogenă și o poveste. Practic, întotdeauna există o poveste. Vinde, asta emoția vinde, e clar. Ce e foarte important de spus este că emisiunile astea sunt scumpe. Pentru de că, ce sunt așa scumpe? Pentru că e vorba despre oameni adevărați, despre investigații, despre povești adevărate, despre a deplasa o echipă în țară sau în lume. Jurnalistică legată de fiecare caz. Deci mulți oameni care de a rezolva niște probleme, lucruri care înseamnă costuri. Când, de exemplu, iartă-mă, după aproape 9 ani sau 10 ani, da, vreo 16 sezoane au fost, în momentul în care ultima emisie a făcut 10 rating, lucru care este, acum așa, e o cifră pe care o atinge puțină, da, e fabulos, da? Deci gândește-te la ultima emisie, cu toate astea au scos emisiunea, pentru că erau costuri sau au fost alte considerente, dar gândește-te că, în general, emisiunile care presupun o echipă mare, foarte multe resurse, sunt costisitoare și vin cele care sunt fake reality-urile, da? Deci emisiunile așa zise inspirate din fapte reale, da? Fapt, cu un scenarist care scrie așa și cu niște și cu actori care nu sunt neapărat foarte bine plătiți, poate pentru că nu sunt de meserie și lucrurile se întâmplă într-un cadru în care totul este mult mai puțin costisitor. Rezultatele sunt bune. Relativ. Da, mă refer la audiență. Și atunci, tu ca producător, de ce să investești bani într-un reality cum trebuie dacă îți obții aceleași rezultate cu un fake? Cu un cost mult mai mic. Și atunci e normal. De aceea eu privesc lucrurile și din punct de vedere al omului care produce o emisiune. Și atunci n-am de ce să telespectatorul nu simte el diferența între fake și veridicitate? Ba da, există oameni. Și oricum acum CNA-ul te obligă să scrii dacă este o emisiune adevărată sau nu. Și acum mă întreabă oamenii, domnule, dar emisiunile ale noastre erau toate adevărate? Deci, practic, această imagine a televiziunii sau a programelor fake, iată că se duce și contaminează chiar și programele Lazarov nu ne-ar fi lăsat să facem emisiuni fake, aranjate. Nu ne-ar fi lăsat sub nicio formă. Pentru că el spunea că, domne, emoția trebuie să rămână reală. Emoția se simte. Lacrima aia adevărată e altceva. Nu poți să o joci pe aceea. Decât dacă ai actor foarte bun, dar ăla se transformă într-un film, e deja ficțiune și e altceva, e un alt produs. Așa, din emisiunile astea, care ți-a rămas, nu știu, poate un caz care te-a impresionat, dacă poți să ne aduci aminte? Cred că au fost multe. Au fost foarte multe. Mi-amintesc că aveai și tu lacrimi în ochi. N-aveam cum să scap. Da, sigur că eu încercam să fiu cât mai, mai reținută, da, fiindcă plângeau subiecții, plângeau telespectatorii, acum să plângă și moderatoarea, cumva mi se părea că e un pic cam mult. Exager. Așa, și nici nu vroiam să transform emisiunea într-o mare de lacrimi, știi? Mi-amintesc foarte bine că am avut la un moment dat o poveste a unei doamne care la 16 ani și-a lăsat copilul nevoită fiind, pentru că
Mă rog, iubitul ei murise într-un accident de motocicletă, mama și cu frații ei cei mari, fratele ei cel mare, de fapt, au dat-o afară din casă, a reușit să lase copilul într-un orfelinat, dar n-a putut să stea acolo, pentru că pe vremea lui Ceaușescu nu puteai să stai mai mult de nu știu cât timp și a trebuit să se ducă să se angajeze undeva. Avea 16 ani, nu terminase încă liceul și a promis că se va întoarce după copil. Nu a reușit să facă acest lucru foarte repede. Între timp, pentru că ea era minoră, mama ei a dat semnătură și copilul a fost dat spre adopție. Și trecuseră, nu știu, vreo 30 de ani de la povestea asta. Ea a reușit să fugă în Iugoslavia înainte de Revoluție. S-a măritat cu un austriac, a plecat la Viena, n-a avut copii pentru că nu și-a putut ierta toată viața că și-a abandonat băiatul. Și în toți acești ani s-a gândit la băiatul ei. S-a întors în România după Revoluție să-l caute. Fiind decăzută din drepturi, neavând, așa, nu i-a dat nimeni niciun fel de detaliu. Fratele ei, cel mic însă, de la Timișoara, a sunat-o într-o zi la Viena și i-a zis: fie draga mea, la televiziunea română există o emisiune care ne-ar putea ajuta. Și a zis: bine, am încercat tot ce se poate încerca, nu văd acum ce am mai putea face, că trecuseră tot așa niște ani deja de când îl căuta și nu avea niciun răspuns. Și colega mea încă l-a găsit în 3 zile pe băiatul ei. Și băiatul fusese adoptat, mama lui adoptivă murise, deci n-a avut parte nici de mama naturală, nici de cea adoptivă. Și vreau să spun că în momentul în care colegul meu s-a dus cu buchetul de flori la ușa lui, un băiat drăguț, înalt, așa, arătos, și maică sa era o tipă foarte, foarte arătoasă. Băiatul i-a zis: și ce ați putea acum să-mi spuneți ca să mă faceți să cad pe spate? Și colegul meu zice: m-a mâncat limba să-i spun că ai o mamă bogată la Viena care te caută de 30 de ani, dar zice: bă, n-am îndrăznit să pun problema așa. N-am îndrăznit să pun problema așa. Sigur că a făcut interviul. Emoția pe care am simțit-o în acea zi în platou, emoția pe chipul acelei femei, cum să spun, o simțeam pe piele cumva. Senzația aia, băiatul după ușă, cu soția și cu copilul, și această doamnă care, cum să spun, strânsese în ea 30 de ani, o durere extraordinară și nu avea alți copii. Ăla a fost un caz într-adevăr spectaculos. A fost, cum să spun, îmi amintesc toate detaliile. Da. Și au trecut ceva ani. Iată un filon de film. Da, un film. Practic, și cred că sunt multe situații din astea, multe, practic, în cazurile pe care voi le-ați documentat în Iartă-mă, viața bate filmul. O, da, categoric. O, da. Deci, emoție adevărată. Am avut parte în aceste emisiuni de multă emoție și de multă bucurie și, cum să spun, și de speranță și de refuzuri și de oameni care au zis nu. Da. Ieșim pentru publicitate pe această replică, Viața bate filmul, dar vă rog să nu plecați de pe Nașu TV, revenim în câteva momente. Am revenit în studio, sunt Delia Budurca și o am alături de mine pe Raluca Moianu la emisiunea Portret. În timp ce noi discutăm, încercând să facem portretul Ralucăi, pe hârtie, în spatele meu, colegul nostru Cristian Ion adaugă tușă după tușă și la sfârșit va reuși să creioneze portretul Ralucăi. Poți să fac o variantă mai bună? O variantă îmbunătățită. Eu zic că noi în fiecare zi, pentru că suntem acum de sărbători, știi, cred că în fiecare zi trebuie să ne dorim să fim o variantă mai bună a noastră, o versiune mai generoasă. Se pare că fizica ne arată că putem chiar să ne schimbăm și gândul schimbă de fapt. Puterea gândului este extraordinară. Și cred că apei ceva este dincolo de noi și e clar că un lucru
extrem de important, poate chiar printre cele mai importante, este credința. Categoric. Care te care duce ne ține și cumva. Da, te ajută să nu te prăbușești în haos. Și să vedem câteva fotografii, pentru că ne-ai adus și câteva imagini din bogata ta activitate jurnalistică și de... Am ceva fotografii la mine, fiindcă au fost de-a lungul anilor. Să le comentăm un pic. Asta este o imagine de la Academia Vedetelor, o emisiune pe care a construit-o Valeriu Lazarov și a fost prezentată de Dan Negru. Și știu că Dan Negru și cu Doroftei se uitau îngroziți la mine. La ce post era? Pe Antena 1 era. Cum încercam să dansez cu un șarpe. Fiindcă producătoarea a crezut că bărbații vor fi cei curajoși din emisiunea respectivă și că nu vor avea nicio problemă în a pune mâna pe un șarpe și am zis, nu, dragă, zic, dacă vrei, eu pot să fac asta, nu mi-e frică. Mama știu că mi-a zis atunci, bine că a fost înregistrată și n-am văzut-o în direct, că zice, aș fi leșinat să văd că face așa ceva. O nouă fotografie? Asta e o fotografie tare dragă mie, e o fotografie de pe vremea când făceam emisiunea în Arșița Muzicii și televiziunea română m-a chemat să fac un interviu la Cerbul de Aur cu Ricky Martin, al cărui recital l-am și prezentat pe scena Cerbului de Aur. Știu că a fost un moment extraordinar de emoționant în cariera mea, mi s-a părut wow, așa, adică îmi plăcea atât de mult muzica latino. Veneam dintr-o zonă... Și venea tocmai Ricky Martin în România. Și în momentul în care m-a sunat Irina Radu și m-a rugat să fac un interviu cu Ricky Martin, mi-am spus, Doamne, nu pot să am atâta noroc. Da, a fost un moment foarte bun și știu că am fost foarte încântată de dialogul cu el, de cât de... Ai făcut și un interviu cu Jacques Cousteau. Da, am făcut multe interviuri cu personalități. Dar acesta mi-a sărit în ochii din... Asta pentru că mama m-a trimis, cum să spun, de mică să învăț limbi străine, lucru care m-a ajutat foarte tare și le spun studenților mei și le spun și ăstora mici la școala de televiziune junior, învățați limbi străine. Ajută extraordinar era diplomat și astfel așa a fost conjunctura. În Columbia, astfel că ai putut să am făcut franceză, spaniolă și apoi am învățat engleză și rusă. Și m-a ajutat foarte tare, adică pentru un jurnalist e foarte important să poți să comunici și oriunde pe lumea asta te-ai duce, să poți să ai un dialog ușor cu oricine. Vedem ce fotografii mai sunt. Asta e o fotografie de la Iartă-mă, de pe vremea când se schimbase deja, nu mai era primul decor, nu mai aveam părul scurt, îmi crescuse părul, fiindcă la început Lazarov și-a dorit o jurnalistă cu părul scurt și știu că m-a obligat să-mi tai părul. Deci era o regulă a avea părul scurt. Da, și-a dorit inițial o jurnalistă cu părul scurt pentru emisiunea asta, foarte fresh, așa, dar foarte, cumva avea în minte o idee foarte clară și m-au pus să mă tund scurt. Am bocit vreo săptămână atunci, pentru că aveam părul foarte lung, eram foarte mândră de el și am făcut acest sacrificiu. Am zis, dom'le, dacă așa avea producătorul, nu o să mor din treaba asta. Da. Ce contează crește părul. Încă o fotografie, tu și radio. Da, la radio. Asta e o fotografie, cum să spun, cred că e de pe vremea Contactului, de la pupitru de emisie de la radio. Da, uite, are delfinașul acolo. Deci o fotografie foarte veche, dar foarte dragă mie. Ce investi tu pe studenții tăi? Ce le spui? Dacă ar fi să le spui o propoziție, cum să facă? Cum să-și facă meseria? Ce să caute în meseria lor de jurnaliști? Cred că trebuie să fii curios, în primul rând. Să nu încetezi niciodată în a fi curios, în a dori să faci treaba bine, în a fi corect, în primul rând, cu tine, pentru că e foarte important să încerci să fii... Crezi că se vede până la urmă diferența între imagine și realitate? Se vede. Nu poți păcăli la infinit. Adică adevăr și minciună. Da, nu cred că merge. Cred că până la urmă fiecare dintre noi avem și plusuri și minusuri, dar cu cât îți faci meseria mai bine, da, cum să spun, asta e o chestie până la urmă care ține de fiecare. Te trezești dimineața, te uiți în oglindă. Tu știi cel mai bine cu tine dacă e în regulă, dacă ești bun, dacă ai încercat să faci mai mult, mai bine, să construiești, nu să dărâmi, să... Ai încercat să gestionezi imaginea cu foarte multă atenție, să fii atentă, ce spui, Eu n-am încercat să ies foarte mult
în evidență. Avem o fotografie, au dat da, colegii ăla e din microfonul meu regie. de aur, da. Tu cu microfonul de aur. Vocea, da. Erai la Radio Contact. Da, eram la Radio Contact și cred că început să iartă-mă, fiindcă, uite, aveam deja părul scurt. Dar microfonul era galben. Microfonul e auriu, da, Auriu. Da, e frumușel. El am acasă. N-am fost în stare să-l duc nici la radio, nici în birou de la radio. Cumva n-am vrut să mă despart de el niciodată. E cumva tezaurul tău, tău, pentru că a fost primul meu premiu și cumva am fost foarte impresionată atunci, pentru că nu mă așteptam, asta îți spun, știi? Când ai deja o carieră și, mă rog, lucrurile sunt și ai făcut sunt pe un anumit făgaș, ai făcut deja multe proiecte, ai un alt tip de maturitate, o altă abordare. Când e primul premiu, cumva așa e, wow, nu-ți vine să crezi. Ce pe agenda ta acum de lucru, la de rezolvat? Ce faci? Celebritate, check. Program la TVR, check. Nu, celebritatea n-am căutat-o Radio, niciodată. check. În primul rând să ajut. Să ajut, da. Deci la un moment dat mi-am dat seama că atât televiziunea cât și radio cumva sunt niște instrumente prin care poți să ajuți. Nu știu dacă poți să ajuți atât de mult cât ai vrea, dar e clar că sunt niște pârghii interesante prin care poți să faci lucruri bune. În momentul în care m-am trezit în fața studenților, explicându-le că trebuie să ai răbdare, că trebuie să înveți lecția răbdării, că e bine să fii onest cu tine, să muncești mult, da, să faci lucrurile care îți plac, să încerci să fii mi-am dat seama că toate lecțiile mele, mai devreme sau mai târziu, terminau, mai ales cele în care încercam să-i așez la microfon unul câte unul, invariabil un student sau o studentă îmi zicea: doamnă, știți, eu am o problemă, aș vrea să stau de vorbă cu dumneavoastră și în rest. Și mi-am zis: ok, deci cumva fața mea inspiră încredere, oamenii simt nevoia să se deschidă în fața mea, îmi pun tot felul de probleme de la, cum să spun, de la vocaționale până la probleme personale și din acelea adolescentine, nu mă înțeleg cu mama. Să zicem că de asta ți-ai luat și diplomă de coaching. Da. Și ăsta a fost momentul pentru care, psihologă. Exact, am zis: dom'le, trebuie să încerc să înțeleg cum să ajut de psiholog. Fără să încurc, adică fără să mă bag acolo unde nu mă cheamă nimeni, știi? Și să nu mă apuc să dau sfaturi aiurea și cum să fac lucrul ăsta cât mai bine, să fie rezonabil. Și ăsta e momentul în care m-am apucat să învăț și să fac cursuri și să încerc să văd cum pot să ajut mai mult. Cam asta sunt eu, știi? În fiecare zi îți spui că la 40 de ani nu mai ai cum să mai te apuci de lucruri noi. Ei bine, nu e adevărat. Poți să te apuci de orice lucru nou, la orice vârstă. Important este să vrei, cum să spun, să te trezești dimineața dorindu-ți să faci lucruri și să mulțumești lui Dumnezeu în fiecare zi că ești viu și că ai putere să construiești. Cumva asta își dorește și emisiunea mea, să ofere cumva repere de valoare, de seriozitate, să arătăm celor care sunt într-o situație dificilă că și persoanele care sunt azi în fața camerelor toți trecem prin momente dificile. Am avut momente dificile, au avut, unde au fost resorturile, cum le-am depășit și reprezintă practic o etapă. Trecem prin momente dificile. Lucrurile se schimbă, bune sau rele. Mi-am pierdut tatăl de curând și vreau să spun că, trecând peste, mă rog, durerea momentului, mi-am zis: Doamne, îți mulțumesc că mi l-ai lăsat atât de mult timp. Câți ani a trăit? Tata avea 89 de ani, cumva m-a făcut târziu, dar a fost un om extraordinar de, cum să spun, de bun român. Câte de ordinul zilelor. Da, de bun român și m-a învățat foarte multe lucruri. Avea o vorbă foarte înțeleaptă și întotdeauna îmi spunea să nu mă supăr și să judec lucrurile cu calm și să nu fiu, cum să spun, impulsivă și să las întotdeauna de la mine și să-mi asum dacă am greșit și să nu fiu orgolioasă și tot așa. Și, cum să spun, m-a învățat foarte multe lucruri și sunt recunoscătoare, ți-am spus, repet, lui Dumnezeu că mi l-a lăsat atât de mult timp. În loc să fiu supărată, da? Mi-am zis: ok, am două variante. Pot să fiu supărată pentru că mi l-a luat sau pot să fiu recunoscătoare că l-am avut atât de mult timp. Și am zis: ok, aleg să fiu recunoscătoare. Deci în viață, până la urmă,
totul ține de ce alegeri facem, știi? Înainte de Paști, cerurile sunt deschise. Da, clar, clar. Și oamenii Și buni oamenii sunt buni primiți. sunt acolo unde trebuie. Ce am putea spune că ai avut în bagaj? Ce consider că ai avut în bagaj? 3 trăsături, pentru că ești Educație. și coaching, ești și coach Educație, și știi clar. foarte bine E foarte te-ai important analizat. ce le dăm copiilor noștri. Cum îi creștem, Extraordinar cum îi de educăm, cum îi important. hrănim, practic. Este foarte important să nu lăsăm doar pe seama școlii educația copiilor noștri. Adică nu se oprește la cei 7 ani de acasă. Nu, și nu... Sintagma care este numai în România, nu și în alte Nu, dar nu culturi. cred că trebuie să lași pe umerii școlii și acum să dai vina pe școală și pe sistem. Că nu se ocupă suficient de Copiii au nevoie de atenție, de multă atenție și e adevărat că noi și în goana asta noastră de a face bani, de a avea și case și de a mașini crește și... acea linie. Uităm care că de să fapt tot nu avem obținem nevoie lucruri. nici de 7 paturi, nici de 7 mașini, nici de 7... Nu avem de nevoie, rochii. da, nici de atâtea rochii. Știi cum e? Eu n-am o slăbiciune pentru rochii, dar pentru pantofi am una și îmi spun uneori, Doamne, dar de ce? Vreau să spun că nu avem nevoie de atât de multe lucruri materiale. În schimb, dacă am avea un pic mai mult timp să ne uităm la copiii noștri, să le dăm din timpul nostru, ar fi mult mai bine și pentru noi, Deci odată ar fi educația, categoric. care a cântărit greu în bagajul Ralucăi Moian. Da, educația și ar mai fi ceva, cred că asta vine din mine. Tenacitate, știi, cumva nu mă las. Adică, ok, par eu așa foarte... Asta vreau să spun, pentru că ai o imagine și adinea orice povesteai, că trebuie să fiu bună, cum a învățat tata, cum a învățat... Ok, dar la un moment dat toate standardele astea pe care ni le punem... Dar nu că nu se îmbleagă. Deci sunt bună, sunt un om bun și încerc să fiu un om Ia să bun. mă enervez. Dar nu se îmbleagă. Deci sunt bună, dar sunt o tip organizată, sunt un om care știe ce își dorește, cum vrea să facă lucrurile. Adică eu cumva nu cred în bunătatea asta care seamănă prostie, știi? Cred în bunătate, bunătate, nu Dar în bunătatea pe care, să zic, să o impui, dar să crezi în ea și să lupți pentru ea. Da, Nu categoric. e pur și simplu... Ce-am zis, cred că asta e. Cumva sunt tenace și sunt muncitoare, știi, uneori mă enervez că sunt așa și că nu pot să le fușăresc un pic, că poate aș termina mai repede. Ce faci acum în televiziune? Sau unde ai face dacă ai avea toate resursele pe mână și ce proiect ai? Măi, uite, asta este o altă chestie. Nu cred că m-aș apuca eu să fac un proiect. Cred că m-aș duce cu toate resursele respective la un producător cum e Bogdan Nicolescu și el zice, poftim, folosește ceea ce crezi tu că eu știu să fac. Fiindcă asta este încă un alt lucru. Noi românii ne pricepem la de toate. Toți. Da. Și nu e așa. În momentul în care îți treci într-un CV că știi o grămadă de lucruri și de fapt tu nu știi nici jumătate din lucrurile alea cu adevărat la valoarea la care le expui, atunci e o problemă. Da, e aici un... Eu prefer să zic, eu nu sunt producător. Deși știu multe lucruri și am învățat în 20 de ani foarte multe lucruri legate de producție, dar parcă totuși, nu? Sunt unii care știu mai mult ca mine. Ce al profesioniștilor. Exact, și asta e valabil în foarte asta multe cred că domenii. trebuie să învățăm, să ne specializăm pe anumite lucruri și să nu mai știm noi să le facem pe toate, că nu știm. Și cumva în asta greșim, știi? Nu poți să fii peste tot, în toate. Care a fost cel mai greu moment prin care ai trecut? Și care au fost resorturile care te-au ajutat să-l depășești? Pentru că și dintre telespectatorii noștri este posibil să fie oameni într-o situație dificilă. Cred că a fost în momentul acela de dinainte de divorțul meu. Să spunem telespectatorilor că ai divorțat după 15 ani de căsnicie. Când nu știam dacă... Dintr-un motiv...
nu are importanță, sau mai bine zis, au trecut niște ani și nu mai are nicio importanță. Eu mi-am asumat greșelile, am ieșit mai puternică din povestea asta, am o relație extraordinar de bună cu fostul meu soț, ne înțelegem foarte bine. Nu-ți pare rău că poate ai cedat prea ușor și trebuia să... Nu, pentru că relația noastră cumva s-a schimbat, dar s-au reparat niște lucruri care trebuiau reparate. Deci, practic, atunci, s-a vindecat într-un fel, să spunem. Atunci, dacă s-a vindecat, de ce să-mi pare rău sau de ce, știi? Da? Dar e un moment greu, pentru că atunci când sunt copii la mijloc și mai ales când, cum să spun, ești persoană publică, ori te apuci să povestești tot din casă și să dai amănunte și să te explici și să te... Ceea ce unii fac din asta un spectacol. Da, ceea ce eu n-am făcut. Ori îți asumi orice fel de vorba oricui care poate să fie nu neapărat adevărată. Din ce s-a scris despre tine este adevărat sau a fost adevărat? Nu știu, că n-am stat să fac. Sau când vezi au fost și lucruri care nu au fost în regulă, dar știi cum e, fiecare au mare realitatea lui. Și atunci când eu am învățat că nu ai voie să judeci, eu nu judec. Adică dacă scrie ceva, Raluca Moianu a fost îmbrăcată în roz la emisiunea Portret și vezi scris asta, ce zici? Iurea? Omul ăla vede roz. Realitatea lui este alta decât a mea. Nu te deranjează? Nu mă mai deranjează. Am avut o perioadă, dar vezi, asta este altă chestie pe care înveți să o gestionezi în zona asta. În momentul în care devii persoană publică, le spun și studenților mei același lucru, trebuie să înveți că nu trebuie să... că nu-ți mai unii s-ar putea să nu te placă. Și să-ți accepti și să-ți asumi și chestia asta. Da. Și faptul că nu-ți mai aparții este iarăși cumva, sau ai simțit chestia asta? Nu cred. Cred că e normal ca oamenii să fie interesați de tine atât timp cât ești pe ecran. Ai simțit o disjuncție între imagine Dar vreau să-ți spun tu. ceva, că dacă nu mai vrei să fii pe ecran, ține tot de tine să faci 5 pași în spate și să nu mai fii pe ecran. Și e clar că la un moment dat memoria colectivă se pierde. Adică e tot o chestie de alegere. Vrei să mai fii acolo în față, vrei să te expui, accepti să te expui și cu bune și cu rele și cu vorbe care sunt corecte și cu altele care nu sunt, sau pur și simplu faci un pas în spate și te duci și faci altceva la orice vârstă, în orice moment. Da. Mi-a zis cineva acum de curând dacă nu-mi pare rău că m-am retras cumva, că n-am mai făcut televiziune și dacă nu mi-e dor de televiziune. Și zic, eu nu cred că mie trebuie să-mi fie dor de televiziune, eu cred că dor trebuie să-i fie televiziunii de mine dacă mă vrea, știi, cam așa. E o abstracțiune și te rog, trage un bilet, e o rubrică a noastră care se cheamă Definiția ta și să ne zici în 2 vorbe ce înseamnă pentru tine biletul pe care l-ai tras. Obstacole. Iată un bilet demn de această Obstacolele sunt acele momente sau acele lucruri care te ajută să crești ca să le poți depăși. Astea sunt obstacolele. Și este normal să ai parte de obstacole în viață, fiindcă n-ar mai fi funny dacă ar fi totul roz și n-am mai avea niciun fel de provocări și n-am mai avea obstacole. Ai, ce plictiseală ar fi! Practic sunt lecția noastră de creștere. Rubrica noastră, întrebarea ta. E adevărat, tu ești invitată în emisiunea mea, dar pentru că eu de obicei pun eu întrebări, las și invitatului meu plăcerea de a-mi adresa o întrebare. Dacă ai o întrebare pentru mine? Se zice că sănătatea e mai bună decât toate. 100% adevărat? Eu zic că da, sănătatea este un pilon principal, pentru că dacă nu ești sănătos, nu te prea mai poți gândi la alte lucruri. Dar, într-adevăr, poate fi și un obstacol, o școală, exact ceea ce ai spus, să mă leg de întrebarea, de subiectul de examen pe care l-ai avut. E o școală și poate fi boala, o lecție, un potențial de creștere.
Trebuie să nu rămânem blocați în anumite. Chiar am avut azi niște interviuri cu oncologi, cu oameni care se ocupă, medici care se ocupă de oameni bolnavi. Și există aceste etape psihologice prin care trecem de negare. Deci trebuie să le trecem, să le depășim și să ajungem în faza de luptă. Ok, ce pot să fac eu să depășesc acest obstacol, această boală? Oamenii care rămân blocați în acele etape sunt înghițiți. Sunt practic, nu-și regăsesc aceste resurse. Și până la urmă, ultima etapă este aceea care se cheamă resemnificării, adică practic să înțelegem noțiunea asta, egalitatea asta, boală, obstacol, școală, practic, pentru că sunt toate, privim experiențele vieții ca niște lecții de creștere. Când ai fost cel mai fericit, Raluca Moianu? Când ai putut spune, clipă, oprește-te, ești atât de frumoasă? Acum câteva săptămâni am fost cu fata mea la concertul Holograf de la Sala Palatului și mă uitam la ea că știa toate versurile și mi-am dat seama că sunt cea mai fericită. Sunt cea mai fericită pentru că am apucat ziua asta să o văd mare și să cânt cu ea la concert. Cât are fetița ta, 12 ani. 12 ani. Deci ăla a fost un moment în care am fost... Sau face balet? A făcut balet, acum face tenis, vrea să joace handbal, este cea mai mare fană a Cristinei Neagu, deci e o poezie de copil. E frumoasă, e deșteaptă, învață bine, foarte hotărâtă și, evident, adolescentă, ca toate adolescentele, complicată în relația cu părinții, complicat, dar frumoasă și cumva, știi cum e și lecția mea de a fi tot mai răbdătoare și tot mai calmă și de a acorda timp. Și noi învățăm să fim părinți, da, pas cu dar pas vreau să spun că naștem. atunci, în seara aia, la concert, mi-am zis, Doamne, îți mulțumesc, că eram mică și când s-a născut îmi spuneam, aoleu, abia aștept ziua în care o să mă scoată la cafea. E bine, la cafea încă nu, că e mică, dar la holograf la holograf m-a dus. Ne apropiem de sfârșitul emisiunii și, deși telespectatorii noștri știu ce surpriză a pregătit Cristian Ion pentru tine, noi încă nu. Da, noi n-am văzut. Vedea portretul. Eu îi mulțumesc anticipat și mă simt onorată. Hei, uite, doamna profesoară. Da, sunt bună de profesoară, asta eu sunt. O să îți mulțumesc frumos. Poți să te pup? Dai voie să te pup? Dai că n-am voie să plec cu microfon. Îți mulțumesc mult de tot. O să-l înrămez, da, și să-l pun acasă. Așa te-a văzut colaboratorul nostru Cristian Ion, este student la arte plastice. Iată, stimați telespectatori, ne apropiem de sfârșitul emisiunii. Am văzut portretul Ralucăi Moianu, pe care am încercat să-l fac din discuția noastră, din întrebări, iar în acest timp Cristian a adăugat tușă cu tușă și a conturat, a finalizat portretul Ralucăi. Eu doar vreau să spun atât, să aveți sărbători luminate, cu pace și cu bucurie și să găsiți liniștea de care aveți nevoie. Sărbători fericite! Sărbători fericite! Un Paște fericit! Delia Budurcă la portret. Dacă vreți să revedeți această emisiune, duminică de la ora 10 la Nașu TV. Vă mulțumim!